Mulțumim Bunului Dumnezeu și pentru ziua aceasta, numele Lui să fie slăvit. Astăzi să ne întrebăm dacă suntem profunzi sau superficiali. Ce înseamnă a fi profund? A analiza temeinic lucrurile. A privi în adâncimea lor, a lua în calcul toate situațiile, toate posibilitățile. În schimb, omul superficial tratează cu ușurătate, într-un mod simplist. A fi profund este o recomandare biblică și este o necesitate, scop în care vrem să avem și lecția din această seară, așa cum scrie și în Proverbe, capitolul 22, spunea înțeleptul, citesc de la versetul 20, n-am așternut eu oare înscris pentru tine sfaturi și cugetări? Ca să te învăți lucruri temeinice, cuvinte adevărate, ca să răspunzi cu vorbe adevărate celui ce te trimite. Scriptura e foarte temeinic. Cei ce au scris pot fi comparați cu autorii de pe piață din diverse secole. Spunea Luca în începutul Evangheliei sale, fiindcă mulți s-au apucat să alcătuiască o istorisire amănunțită despre lucrurile care s-au petrecut printre noi, după cum ni le-au încredințat cei ce le-au văzut cu ochii lor de la început și au ajuns slujitori ai cuvântului, am găsit și eu cu cale prealesule Teofile, după ce am făcut cercetări cu deamănuntul asupra tuturor acestor lucruri de la obârșia lor, să ți le scriu în șir unele după altele ca să poți cunoaște astfel temeinicia învățăturilor pe care le-ai primit prin viu grai. Adevăruri temeinice. În schimb, oamenii superficiali nu se frământă să cerceteze dacă într-adevăr o afirmație este adevărată sau nu, dacă ceea ce fac este bine sau nu, acționează după pofte și imagini trecătoare. Așa s-a întâmplat cu Esau, despre care citim în Evrei, capitolul 12, versetul 16, că n-a fost atent și și-a vândut dreptul de întâi născut. Sau, ceva și mai grav, biserica din Laodicea este prezentată în Apocalipsa, capitolul 3, în ignoranța sa, în superficialitatea ei. Ei spuneau că n-au nicio problemă, dar de fapt erau într-o stare jalnică. Haideți să ne cercetăm, nu cumva să cădem în ispita de a fi superficiali și viața noastră să nu fie așa cum ar trebui, așa cum credem, așa cum poate cred și alții. Să ne cercetăm mai întâi dacă suntem oameni profunzi. Asta înseamnă să cunoaștem adevărul, să fim oameni profesioniști în diferite domenii în care suntem implicați. În biserică, în viața de familie, în societate. Să ne amintim de împărăteasa din Seba care a auzit de Solomon, citim în cartea 1 Regi, capitolul 10, și a venit să-l testeze. I-a pus întrebări și cu siguranță nu l-a întrebat cât e 2 ori 2. Scrie aici, în versetul 1, a venit cu întrebări grele. Și în versetul 3 scrie, Solomon a răspuns la toate întrebările și n-a fost nimic pe care împăratul să nu fi știut să-l lămurească. Pentru că era un om înțelept. El s-a rugat pentru înțelepciune. Ba mai mult, a scris o carte care îi poartă numele Proverbele lui Solomon, citim în capitolul 1 al cărții sale, tocmai cu scopul ca și alții să ajungă oameni profunzi. Oameni care știu ce întreabă și știu să răspundă.
Proverbe 1, versetul 2, pentru cunoașterea înțelepciunii și învățăturii, pentru înțelegerea cuvintelor minții, pentru căpătarea învățăturilor de bun simț, de dreptate, de judecată și de nepărtinire, ca să dea celor neîncercați agerime de minte, tânărului cunoștință și chipzuință, să asculte însă și înțeleptul și își va mări știința și cel priceput și va căpăta iscusință, pentru prinderea înțelesului unei pilde sau a unui cuvânt adânc sau cu greutate, am spune. Înțelesul cuvintelor înțelepților și al cuvintelor lor cu tâlc. Tot el spunea, întoarcem pagina, în capitolul 2, despre oameni profunzi care cercetează, primesc cuvintele, le doresc, se roagă și Dumnezeu le dă înțelepciune, zice în versetul 6, cunoștință, pricepere. Versetul 9, atunci ei ajung să înțeleagă dreptatea, judecata, nepărtinirea, toate căile care duc la bine. Devin oameni înțelepți, au cunoștință, chipzuință și scrie în versetul următoare că profunzimea gândirii lor îi scapă de vorbe înșelătoare. Fie în domeniul economic, fie în plan moral, ei nu pot să fie înșelați. Sunt oameni profunzi, nu îi duce nimeni cu vorba, așa, cu o frază. Asta e foarte important, pentru tineri în primul rând. Să nu avem de-a face cu un băiat pe care îl duce o fată din sclipiri de ochi sau cu o fată pe care un băiat o duce așa de minte din mesaje. Nu, oameni care gândesc. Tot Solomon spunea în Eclesiastul capitolul 7, versetul 25, m-am apucat și am cercetat toate lucrurile, cu gând să înțeleg, să adâncesc și să caut înțelepciunea și rostul lucrurilor și să pricep nebunia răutății și rătăcirea prostiei. Pentru că întotdeauna n-au lipsit acestea. Să trecem și în cartea Daniel pentru a citi mai multe versete despre acest om care nu doar că a avut calități native, dar a fost îmbogățit de Dumnezeu și el a fost un om profund. Scrie în Daniel capitolul 1, versetul 17, că Dumnezeu a dat acestor patru tineri știință și pricepere, mai ales însă a făcut pe Daniel priceput în toate vedenile și în toate visele. În capitolul 2, versetul 45, în finalul explicării visului, el zice împăratului, aceasta înseamnă piatra pe care ai văzut-o dezlipindu-se din munte, fără ajutorul unei mâini. Finalul versetului, rețineți, visul este adevărat și tâlcuirea este temeinică, ceea ce împăratul nici n-a mai comentat. După ani și zeci de ani, scrie în Daniel capitolul 5 că el a recunoscut versetul 12 că avea un duh înalt, știință și pricepere, putință să tâlcuiască visele, să lămurească întrebările grele, să dezlege lucrurile încâlcite. Și tot despre el aflăm în 7 cu 16, a avut o descoperire și scrie aici, m-am apropiat de unul din cei ce stăteau acolo, de unul din solii cerești, și l-am rugat să-mi dea lămuriri temeinice cu privire la toate aceste lucruri. El mi-a vorbit și mi le-a tâlcuit astfel. Deci, aduna cuvinte de valoare. Uneori ne umple mintea cu fleacuri care sunt adevărate. Nu merită să ne ocupe spațiul de reținere a capacității noastre intelectuale. În al doilea rând, a fi profund se obține prin a aprofunda Scriptura. Această carte care a fost redactată de Dumnezeu, de mintea și scopurile sale perfecte. Cine studiază Scriptura devine om profund.
Îi spunea Dumnezeu lui Iosua, capitolul 1, versetul 8 al cărții sale, cartea aceasta a legii să nu se depărteze de gura ta. Și atunci n-au fost scrise decât 5 cărți, acum a scris 66, sau dacă luăm cartea psalmilor, 5 cărți, nu doar una, 70 de cărți în Biblie. Cugete asupra ei zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, căci atunci vei izbândi în toate lucrările tale și atunci vei lucra cu înțelepciune. Deci omul profund caută să aplice ceea ce știe. Drept dovadă că Iosua a luat aminte la cele spuse de Domnul, vă citesc tot cartea sa, capitolul 11, versetul 15. Iosua a împlinit poruncile date de Domnul robului său Moise și de Moise lui Iosua. N-a lăsat nimic neîmplinit din tot ce poruncise lui Moise Domnul. Trecem în cartea psalmilor pentru a citi mai multe versete care toate ne îndeamnă la cercetarea aprofundată a Scripturii pentru a deveni oameni profunzi. Psalmul 1 de la versetul 1. Fericit de omul care, spun eu pe scurt, nu pierde vremea cu lucruri fără valoare. Versetul 2. Ci-și găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă care își dă rodul la vremea Lui, a cărui frunze nu se vestejește, tot ce începe duce la bun sfârșit. Nu tot așa este cu cei răi, ei sunt ca pleavă, sunt ușori. Păi duce vântul. Pentru că au cheltuit vremea, și uitați-vă la oameni din lume, stau la povești, talk show-uri, pe seama ace. Fără valoare, vorbe goale. Tot cartea psalmilor 77, versetul 3. Mi-aduc aminte de Dumnezeu și gem. Mă gândesc adânc în mine și mi se mâhnește Duhul. Versetul 6. Mă gândesc la cântările mele noaptea. Cuget adânc înăuntru inimii mele, îmi cade Duhul pe gânduri și zic. Deci oameni care gândesc, eu nu știu științific dacă este adevărat sau nu ce se spune, dar se zice că, în general, oamenii mor cu mintea nefolosită. Pentru că nu se gândește profund în societate. Trecem în Psalmul 119 de unde culegem mai multe versete în aceeași idee. Versetul 15. Mă gândesc adânc la poruncile tale, adică studiez, meditez și cărările tale le am sub ochi. Versetul 23. Să toți stea voievozii să vorbească împotriva mea. Robul tău cuget adânc la orânduirile tale. 48. Îmi întind mâinile despre poruncile tale pe care le iubesc și vreau să mă gândesc adânc la rânduirile tale. 148. O iau înaintea străjilor de noapte și deschid ochii și mă gândesc adânc la cuvântul tău, să meditez de cu zori la un pasaj biblic, la un principiu sfânt. Și tot aici ne mai adaug în versetul 160. Temelia cuvântului tău este adevărul. Și toate legile tale cele drepte sunt veșnice. Adăugăm și un pasaj din Iacov, capitolul 1, care conține o recomandare foarte practică pentru oamenii care vor să prindă în greutate spirituală. Iacov 1, de la versetul 22. Fiți împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători înșelându-vă singuri. Căci dacă cineva ascultă cuvântul și nu îl împlinește cu fapta, seamănă cu un om care își privește fața firească într-o oglindă și după ce s-a privit, pleacă și uită îndată cum era. Dar cine își va adânci privind legea desăvârșită, care este legea slobozenii, și va stărui în ea, nu ca un ascultător uituc, ci ca un împlinitor cu fapta, va fi fericit în lucrarea lui. Oamenii care aprofundează
pot apoi și să transmită adevărul profund. Și asta se observă și la predicatori, și la proroci. Cât de adânc pot să sondeze în Scripturi, în tainele lui Dumnezeu, ce spun. Noi trebuie să ne cântărim în fața cuvântului Dumnezeu, nu a oamenilor, nu a sălii doar. Se spune că un cântăreț, în urma unui spectacol, era trist. Deși sala l-a aplaudat și un prieten necunoscător în muzică i-a zis: de ce n-ai savurat aclamațiile din sală? Și el a zis: da, m-am uitat spre maestru și n-a fost mulțumit de execuție. Să nu ne comparăm cu oamenii. În general, grămada de oameni este fără valoare. Drept dovadă faptul că într-un veac, într-o generație sau într-o zonă, cred într-un fel, următoarea generație în alt fel, dar și în aceeași generație. Oamenii când sunt cu stânga, când cu dreapta, când cu o filozofie, când cu... îi duce vântul. Spune Scriptura în 1 Corinteni, capitolul 2, chiar despre filozofi. Începând din Grecia antică, ce mare valoare au dat lumii acesteia, mai mult decât pagini scrise. Scrie aici, 1 Corinteni, capitolul 2, de la versetul 7, noi provodim înțelepciunea lui Dumnezeu, cea tainică și ținută ascunsă, pe care o rânduise Dumnezeu spre slavă noastră mai înainte de veci, pe care n-a cunoscut-o niciunul din fruntașii veacului acestuia, căci dacă ar fi cunoscut-o, n-ar fi răstignit pe Domnul slavei. Și în continuare scrie că lucrurile adânci ale lui Dumnezeu nu pot fi percepute de oameni, ci doar din Scripturi. Și toți atenienii aceia cu care a dialogat apostolul Pavel au fost oameni superficiali. Aveau o multitudine de zei, cât despre Dumnezeu adevărat nu-l cunoșteau și când era să audă mai îndeaproape despre el, n-au fost gata să accepte. N-au putut să perceapă lucrurile în profunzime, adevărul în întregime. Într-o treia idee, rețineți că oamenii profunzi sunt oamenii care au calități, virtuții statornice. Și asta trebuie dovedit în viață. Un om profund nu se supără repede, nu se schimbă, cum ziceam, după piață. Rămâne statornic în viața de familie, este un om de nădejde în adunare, ai încredere în el, ai o bază pentru diferite lucrări de ordin spiritual sau social, economic. Este reprezentat din spusele Domnului de omul care și-a zidit casa pe stânc. De fapt, ce-au fost șuvoaiele acelea? Ele pot să fie un val de învățătură, o altă paradigmă. Și oamenii superficiali, imediat, vorba lui Spurgeon, fac parte din adunarea cocoșului tablei pe acoperișuri. Depind din cotro bate vântul. Așa-i schimb. Citim în Efeseni, capitolul 3, cuvintele Apostolului de la versetul 14. O rugăciune rostită de pe genunchi. Ce idee de bază avea rugăciunea aceea? Citim de la versetul 17. Pentru că având rădăcina și temelia pusă în dragoste, să puteți pricepe împreună cu toți sfinții care este lărgimea, lungimea, adâncimea și înălțimea, și să cunoașteți dragostea lui Hristos care întrece orice cunoștință, să ajungeți plin toată plinătatea lui Dumnezeu. Și când prinzi dimensiunile astea, atunci scrie în Romani 8 că nu te mai schimbă nimeni de pe poziție, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici necazurile, nici înălțimea, nici adâncimea. Asta este important, să dobândim aceste calități care, în primul rând, sunt evidențiate prin
dragoste prin calitățile ei, așa cum citim în 1 Corinteni 13. Aici se văd oamenii, lucrurile de valoare, scrie de la versetul 1 că poți să vorbești în limbi, versetul 2 să ai diverse daruri, dar dacă nu ai dragoste, ce înseamnă asta? Și scrie de la versetul 4 la 7. Să poți să ai stabilitate, să nu te mâni, să nu gândești rău, să nu fii influențat în vreun sens negativ. Asta e mai de valoare decât toate darurile. Păi degeaba agățăm noi într-un pom, așa ca în pomul de Crăciun. Și n-are rădăcini. Și primul vânt l-a dus cu darurile noastre cu tot. Dar dacă are rădăcini, asta înseamnă că, așa cum scrie în Ieremia 17, nici dacă e secetă nu-i problemă. Nu depinde de cineva să agați un fruct în el, îl dă de la sine. Doamne, ajută-ne așa să fim. Citim în aceeași epistolă 1 Corinteni, capitolul 3, despre oameni care dau valori. Scrie aici de la versetul 10, fiecare clădește, unii clădesc aur, argint, pietre scumpe, alții lemn, fân, trestie, dar vine focul. Și întâlnim oameni care, de unde și expresia pentru noi, foc de paie, se botează la grămadă, dar nu rămân. Vine o ispită, s-au dus. Dar pentru a ajunge la o astfel de stare, cred că este nevoie să începem cu o pocăință profundă, corectă. Știți cum se spune că într-un sat s-a pocăit unul, fă primul pocăit și l-a luat parohul la disciplinare și s-a manifestat într-un mod necreștinesc. Și fratele celui ce se credea că s-a pocăit a aflat și a zis, fratele meu, care e diferența? Vreau să vin să văd. Și s-a pocăit cu adevărat. Pentru că, dragii mei, de când ne pocăim trebuie să fim profunzi, să fie o cercetare reală. Despre Manase este scris în cartea a doua a Cronicilor, capitolul 33, că Dumnezeu l-a îngăduit la strâmtorare. Și scrie în versul 12, s-a smerit adânc. I-a făcut rugăciuni și Domnul, lăsând sublecat, l-a ascultat și l-a dus înapoi la Ierusalim în împărăția lui. Și Manase a cunoscut că Domnul este Dumnezeu și s-a dovedit că-i profund. A început să demoleze toată idolatria, să schimbe lucrurile în țară. Oamenii superficiali, începând cu faza de pocăință, dau primele semne și apoi revine arăși cum au fost. Sau rămân superficial pentru toată viața. Oameni mediocri. Aștia sunt foarte dificili, că oamenii mediocri condamnă tot ce întrece gândirii lor. N-ai nădejde multă de la ei. În Psalmul 51 este prezentat David care a căzut grav, curvie, crimă, a avut o pocăință profundă. Versetele din acest psalm evidențiază profunzimea pocăinței lui. Selectez doar câteva dintre ele. Versetul 2, spală-mă cu desăvârșire. Versetul 7, spală-mă și voi fi mai alb decât zăpada. Versetul 10, zidește în mine o inimă curată, pune în mine un duh nou și statornic. Versetul 16, dacă ai fi voi jertfe, ți-aș fi adus, dar ținu-ți pacar de tot. Jertfele plăcute lui Dumnezeu sunt un duc zdrobit. Dumnezeule, tu nu disprețuiești o inimă zdrobită și mâhnită. Și în final, zice versetul 17, după ce voi fi reabilitat, Doamne, vei primi de la mine jertfe neprihănite, arderi de tot și jertfe întregi. Și așa a fost. În Evrei, capitolul 6, scrie de la versetul 1, tot despre debutul vieții de credință,
care trebuie să fie urmat de creștere spirituală, de oameni care să prindă în greutate, pentru că scrie în versetele anterioare că unii sunt tot copii, cum se spune la români, 7 ani pe clasa întâi. De aceea să lăsăm adevărul începătoare și să mergem spre cele desăvârșite, fără să mai punem din nou temelia pocăinței de faptele moarte și a credinței în Dumnezeu. Doamne, ajută-ne să creștem. Asta ar fi de dorit. Și un ultim aspect legat de profunzime, omul profund privește lucrurile în perspectiva eternității. Nu este miop în observațiile care le face. Se gândește ce va urma. Psalmul 73 este un exemplu de privire imediată sau de privire de perspectivă. La un moment dat, Asaf s-a uitat în jur. Și scrie în versetul 12, așa sunt cei răi, totdeauna fericiți, dar totdeauna ce înseamnă? Adică totdeauna anul ăsta, anul viitor și încă 2-3 ani. Versetul 16, m-am gândit la aceste lucruri ca să le pricep, dar zadarnică mi-a fost ruda până am intrat în sfântul locaș al lui Dumnezeu și am luat seama la soarta de la urmă. A început să privească în perspectivă ce urmează, ce se va întâmpla cu ei. Și atunci imediat a văzut filmul în următoarele episoade și spune versetul 19, sunt nimiciți într-o clipă, sunt prăpădiți printr-un sfârșit năprasnic. Și apoi face reflexie asupra stării sale superficiale, versetul 21, când mi se amăra inima și mă simțeam străpuns în mărunta, eram prost și fără judecată, eram ca un dobitoc înaintea ta. Însă eu sunt totdeauna cu tine și acest totdeauna de aici nu-i ca și timp egal cu totdeauna dinainte. Acest totdeauna are de-a face cu eternitatea. Tu m-ai apucat de mâna dreaptă, mă vei călăuzi cu sfatul tău, apoi mă vei primi în slavă. Pe cine am eu altul în cer afară de tine și pe pământ nu-mi găsesc plăcerea nimeni decât în tine? Carnea și inima pot să mi se prăpădească, fiindcă Dumnezeu va fi pururea stânca inimii mele și partea mea de moștenire, căci iată că ceea ce se departează de tine pierd, tu nimicești pe tot ceea ce sunt necredincioși, cât pentru mine, fericirea mea se mă apropie de Dumnezeu. Dintr-o dată i s-a schimbat optica, când a privit lucrurile în perspectivă. În 2 Corinteni, capitolul 4, apostolul ne îndeamnă din nou la o asemenea imagine. De aceea noi nu cădem de oboseală și chiar dacă omul nostru de afară se trece, îmbătrânim sigur, totuși omul nostru din lăuntru, și aici oamenii profunzi au investit, se înnoiește din zi în zi, căci întristările noastre ușoare de o clipă lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă. Pentru că noi nu ne uităm la lucrurile care se văd, ci la lucrurile la cele care nu se văd, căci lucrurile care se văd sunt trecătoare, pe când cele care nu se văd sunt veșnice. Deci oamenii profunzi privesc prin credință. Iau un calcul în părăția lui Dumnezeu. Să recapitulăm. Oamenii profunzi nu doar că sunt buni profesioniști, ei sunt buni credincioși. S-au pocăit cu adevărat, au investit în caracterul lor, Biblia îi solidifică în relația lor cu Dumnezeu și au în calcul lucrurile în perspectiva eternității. Iată și două exemple. Iov. Omul profund este rezistent în orice circumstanțe. Omul acesta a fost testat în mare slavă și în mare ocară. Scrie în Iov capitolul 1, versetul 3, partea finală, și omul acesta era cel mai cu vază din toți locuitorii răsăritului. Să fie, să ne imaginăm în topul Europei răsăritene. Cum sunt evaluați acum bogații sau oamenii după ratingul lor? Știți, diavolul l-a acuzat că are un asemenea comportament pentru că Dumnezeu îl sponsorizează puternic,
Atunci Dumnezeu a îngăduit să ajungă la polul celălalt. Și vă citesc tot din cartea sa, din capitolul 19, ce spunea Iov în stările prin care a trecut, în necazul său, în boală, în sărăcie. 19:25, dar știu că răscumpărătorul meu este viu și că se va ridica la urmă pe pământ. Chiar dacă mi se va nimici pielea și chiar dacă nu vom avea carne, voi vedea totuși pe Dumnezeu. Îl voi vedea și îmi va fi binevoitor, ochii mei îl vor vedea și nu al altuia. Sufletul meu tânjește dorul acesta înăuntrul meu. Și ca unii care cunoașteți Biblia, eu doar vă reamintesc în Iov de la capitolul 29. Continuând cu 30 și apoi în mod deosebit 31, este de altfel ultima sa luare de cuvânt, el își povestește viața. A ajuns ca apostolul Pavel silit să se laude. Și când citești, te uimești. Cât a fost de corect, ce prestigiu a avut, nu îi se putea băga de vină. Nu doar ca la Daniel, că demnitar, eu nu spun cu asta că Daniel a avut de vină, dar aici nici diavolul n-a avut ce să-i bage de vină. Un om profund rămâne pe poziție și în zile bune și în zile rele. Doamne, ajută-ne și nouă! Celălalt exemplu, Ezra, cartea sa, capitolul 7, versetul 10. Pe el l-am luat ca exemplu în ce privește aprofundarea Scripturilor. Știți că și diavolul îi place să ia versetele așa ca să-i inducă în eroare. Dar nu o să-i placă la diavolul studiu biblic, să le ia pe toate. Ezra 7:10, căci Ezra își pusese inima să adâncească și să împlinească legea Domnului și să învețe pe oameni în mijlocul lui Israel legile și poruncile. Un învățător profund, care punea suflet, pentru că nu era doar teorie. Drept dovadă scrie în capitolul 9 și 10 că atunci când a auzit că oamenii nu respectă Scriptura, a plâns până seara, a postit, s-a sfâșiat hainele și a fost gata cu tenacitate să urmărească împlinirea unui angajament de îndepărtare a femeilor străine. Omul profund, cum spunea un frate, zice, băi, ce atâta la amvon? Unul bun la amvon și unul bun la ușă. Ce unul să spună bine și celălalt să urmărească. Dar cred că asta trebuie să fie fiecare dintre noi. Să nu fim doar predicatori sau cântăreți care nu medităm profund, le spun adesea învățătorilor de la copii, înainte de a învăța pe copii cântarea, explicați-le subiectul cântării. La ce se referă cuvintele cântării acelea? Cum se spune de un predicator că s-a dus într-o adunare și li s-a părut că a predicat frumos și l-a oprit pe duminică seara, au venit mai mulți și era în concediu și l-a oprit până joi și duminică dimineața, seara și joi a repetat aceeași predică. Și atunci cei din conducere au spus, frate, a fost frumos duminică dimineața, duminică seara, pentru cei ce n-au fost, dar joi ne-am plictisit, aceeași lecție. Și l-a zis, da, eu am fost cu voi toate zilele astea și voi nu puneți în practică. După ce se trec la altă lecție, până nu știți pe asta. Adică un om care a avut să urmărească, se aplică sau nu se aplică. Cum mai întrebe uneori, înainte de a începe predica în vreo adunare, când a fost ultima dată când ce ați auzit ați aplicat? Să știu, merită să scot marfa, cumpărați sau nu cumpărați? Sau sunteți ca unii care cumpără haine, dar nu le îmbracă? Om profund, ia aminte, pune la suflet, omul cu casă este pe stâncă, aude și face. Omul superficial aude, dar nu face, dar duce vântul sau apa. Nu rămâne mult acolo. Trecem la partea a doua, omul superficial. Oamenii care au principii. Nu se gândesc tare mult la Dumnezeu, la voia Lui, la viață, în toate dimensiunile ei. Nu se gândesc că astăzi fac ce vreau, dar mâine ia în calcul ce am făcut astăzi. Azi mă bag în bancă, dar mâine plătesc. Astăzi
mă căsătoresc cum vreau, dar cu cea care mă căsătoresc o să viețuiesc. Și mi-a spus unul, nu mai pot să stau cu el, cu ea. Zic, dragul meu, dacă ai cumpărat pâinea și ai început cu miezul, termină și cojile. Asta este. Nu poți să nu ții cont de alegerea care ai făcut-o, de viața ta. În Genesa, capitolul 26, se pare mie că oamenii ăștia erau superficiali și din ăștia sunt pline străzile, 26:10 îi zice Abimelec lui Isaac. Știți că a spus de Rebeca că e sora lui. Și cine ai făcut? Ce ușor s-ar fi putut ca vreun din rost să culce cu nevastă ta? Mă, adică e ușor să vezi o nevastă să te culci cu ea? Pentru oamenii superficiali e ușor. Alt citat, mai greu, Isaia 29, scrie de la versetul 15, vai de cei ce își ascund planurile dinaintea Domnului, care își fac faptele întuneric și zic, cine ne vede, cine ne știe? Și sunt ca și copiii care pun mâna la ochi și cred că nimeni nu-i vede. Stricași ce sunteți, oare o luară trebuie privit ca lutul? Sau poate lucrarea să zică despre lucrător, nu m-a făcut el. Sau poate vasul să zică despre olar, el nu se pricepe. Deci oameni care îl tratează pe Dumnezeu ca unul care este absent din creația ce aparține. Și cum spuneam, sunt mulți astfel de oameni, scrie în Iona 4:11, că erau toți cei din capitala siriană de pe vremuri, nu știau deosebit stânga de dreapta. Pentru ei era tot una. Un alt citat îl luăm din 2 Timotei, capitolul 3, și ăsta e referitor la vremea noastră. Scrie aici de la versetul 6, sunt printre ei unii care se vâră prin case, și acum zic eu că se vâră prin case cu internetul, că în orice casă se poate vârâ unul din ăsta. Momesc pe femeile ușurate și îngreunate de păcate și frământate feruite pofte, care învață întotdeauna și nu pot ajunge niciodată la deplina cunoștință adevărului. Niciodată nu ajung să se cunoască lucrurile în profunzimea lor. În versetul 8 sunt numiți ca oameni stricați la minte și sunt dați ca exemplu Iane și Iambre, care s-au împotrivit lui Moise. În versetul 9 scrie că nu vor mai înainta, căci nebunia lor va fi arătată tuturor, cum a fost arătată și a celor doi oameni, adică la un moment dat s-au împotmolit. De exemplu, sunt adunările carismatice de la ora asta de pe glob și ies în față niște oameni care teatralizează și își vântură vestonul și dau cu masele de oameni de să răstoarne scaunele, nu știu dacă nu se spar și capetele. Oamenii aceștia efectiv sunt duși de vânt, numai că, așa cum scrie în Isaia, vor fi duși până în locuința morților, cu toată mulțimea lor gălăjioasă. Doamne, ferește-ne de așa ceva. E tare ușor să-ți faci cruce, dar să nu porți cruce, să pui inscripții cu peștele, cum s-a întâmplat când poliția a oprit în trafic pe o doamnă care avea o inscripție creștină pe geamuri, dar ea s-a manifestat foarte brutal și a zis, mâinile sus, mașina e furată. Cum să nu fie mașina mea? Dar de ce m-ați oprit? Fiindcă am văzut inscripția care nu potrivea cu comportamentul. Da. În al doilea rând, oamenii superficiali, cum anticipam orecum, sunt ușor de manevrat. Îi duci de minte ca pe copii. Sunt ca sămânța căzută pe stâncă. Cred, nu mai cred. Ca și poporul lui Israel adunat pe muntele pe care Ilie a dat acea demonstrație. Toți au strigat, Domnul este adevăratul Dumnezeu. Dar ce, s-au și convertit cu acea ocazie? Până la următoarea întâlnire, probabil ocazionată de vreo întâlnire a prorocilor Izabelei. Și atâta tot. Da? Să nu uităm, spune Scriptura în Efeseni 4,
De ce este nevoie în adunare de slujitori cu greutate, de oameni ca să fie crescuți, învățați? 4:14, să nu mai fim copii plutind încoace și încolo. S-a mai întâmplat și aici, nu în proporții mari și foarte rar, când vreun predicator așa superficial a vrut să ducă sala după el. Și ne bucurăm când n-o duce. Purtați de orice vânt de învățătură prin veclenia unor oameni și prin șiretenia lor în mijloacele de amăgire. Sunt oameni, cum spuneam, duși de minte. Recent vedeam o informație, un predicator din ăsta gen carismatic, luând un verset din Biblie că dacă vorbea ceva de moarte nu-i va vătăma, o luat și o chemat oameni din sală să bea benzină, că el o rostit rugăciuni pentru ea și suc. O vește. Cine a fost mai nepriceput? Cine a dat-o, cine a băut-o? Unul într-un fel, unul într-altul, nepricepuți. Dar se găsesc astfel de oameni pe care îi duci de minte. Așa, adacadabra. Citeam într-o carte despre un magician din Filipine, că merg oamenii din vestul civilizat, că el îi operează magic. Face așa repede cu mâna pe burtă chipurile, că extirpează organe bolnave și înlocuiește, transplant. Și așa e de iute de mâini și așa iluzii optice le face că le arată un ficat bolnav. Spune, ăsta a fost al tău. Culmea este că are și ceva magie în el, că nu-i doare până să suie pe avion înapoi. Că doar se întorc tot cu organul lor, nu... Sunt altele de schimb acolo. Astea sunt fenomene de masă. Oameni duși de minte precum copiii. Ăștia sunt nebuni din cartea Proverbele. Omul neinstruit. Omul care nu pricepe. Eram la școală. Și am venit într-o pauză unul cu doi porumbei. Ăsta sărmanul n-a avut, se minte, nu a făcut școală. Și un coleg de-a meu zice, băi Romule, n-ai mie porumbei ăștia, îți dau 20 de lei, cum era atunci banii, pe vremea comunistă. Și parcă l-aud cum au zis, eu din 14 nu ți-l las. El cum n-avea minte, nu știa să coti banii, mama s-a zis, băi Romule, să nu-i dai mai jos din 14 lei. Da, zâmbim, nu? Dar alții sunt mult mai nătânși decât ăsta cu porumbei. Că sunt în stare să renunțe la credință, la valori sfinte, că cineva le-a spus nu știu ce. Că a avut nu știu ce viziune, închipuiri. Și lasă adevărul, că așa a spus cineva într-o prorocie. Mă străduiam zilele astea să explic unui tânăr, măi băiete, dacă faci așa, încalci fraglam Biblia. Da, frate, dar a fost o prorocie. Că a fost ceva ce ai interpretat tu greșit, măi băiete. Să nădăjduim că a înțeles și că va pricepe. Să luăm un caz din Proverbe 7. Am întâlnit un zilele noastre exact pe Proverbe 7. Un biet tânăr dus de minte de o femeie a cărei bărbat era plecat la lucru în străinătate. Proverbe 7 scrie aici de la versetul 7. Am văzut printre cine cercați, am văzut printre tineri pe un băiat fără minte. Și a ieșit înainte o femeie imorală, îmbrăcată seducător, și i-a promis nu știu ce stări de senzație, și apoi a strecurat și ceea ce scrie aici în versetul 20. Vezi că bărbatul când a plecat a luat cu el sacul cu bani, trebuie să aduci tu al sac. Și apoi scrie că săgeata i-a străpuns ficatul și bietul de el. Cum a fost amăgit? Copiii, la minte. Scrie tot în Proverbe 14:15. Omul lesnic, crezător, crede orice vorbă. Omul chipzuit, în cazul nostru omul profund, ia bine seama cum merge.
nu-l poți păcăli. Și tot Solomon spunea Eclesiastul 10 cu 14. Nebunul spune mulțime de vorbe, măcar că omul nu știe ce se va întâmpla și cine va spune ce va fi după el. Oamenii cu nebăgare de seamă, în al treilea rând afirm, nu respectă instrucțiunile. Pe aud pe unii spunând, asta fie păcatul cel mai mare. Dar Apostolul Pavel, când a scris, de exemplu, la femei de lungimea părului și de purtarea baticului, a zis, vă lau, scrie unul Corinteni 11:1, că în toate privințile țineți învățăturile așa cum vi le-am dat. Și vine un predicator și spune, asta nu-i problemă. Măi, scrie în Biblia, asupra picioarelor, Ioan 13:17, fericiți de voi dacă faceți. A, zice, doar trebuie să înțelegi asta. Da, mă, dar Domnul când a zis să înțelegi, înainte de a face sau după ce a făcut? Cum înțelegi mai bine, când faci sau când nu faci? Păi, clar că atunci când faci. Să respectăm cele scrise, amin? Se spune că un rabin avea un loc de închinare undeva în perioada când nu era templu și știau toți că acolo merge, aduce jertfă, se închină. Băiatul lui care a urmat, generația următoare, mergea și el acolo, dar numai să se închine, să nu mai aducă jertfă, că e departe, de dus. S-o stins și generația aceea, generația a treia, au rămas locul, dar mergeau, nici nu se mai închinau. Și în generația a patra nu s-au mai dus. Pentru că tot au pierdut din acele instrucțiuni. Să ne amintim de Saul, cum a ajuns lepădat? A fost un om superficial. Dumnezeu i-a spus, nimicești tot. El a nimicit numai ce era proști și nebăgat în seamă și a dat vina pe popor, că toată lumea găsește scuze. Dumnezeu a spus, îmi pare rău că l-am pus împărat. De fapt, nu asta a fost prima greșeală, ci cea în care Samuel a zis, așteaptă-mă 7 zile. Și nu l-a așteptat. O chestiune de timp. Omul profund, aici mi-a spus Dumnezeu să aștept, aici rămân. Spune Eclesiastul, capitolul 5, că oamenii se grăbesc să spună vorbe care la un moment dat pot să fie chiar juruințe. Versul 5, mai bine să nu faci juruințe decât să faci o juruință și să nu o împlinești. Nu lăsa gura ta să te bage în păcat și nu zice înaintea trimisului lui Dumnezeu, m-am pripit. Pentru ce se mâne Dumnezeu din pricina cuvintelor tale să nimicească lucrarea mâinilor tale? Când promis la Dumnezeu ceva, și dacă este egal chiar dacă ai spus în rugăciunea ta, e ca și cum ai făcut un proces verbal semnat în prezența N îngeri. Unul profund nu dă drumul ușor la vorbe. E ceea ce scrie în Efeseni 5, vă citesc de la versetul 15, luați seama de să umblați cu băgare de seamă. Nu ca niște neînțelepți, ci ca niște înțelepți. Nu fiți nepricepuți, ci înțelegeți care este voia lui Dumnezeu. Doamne, dă-ne pricepere. Uneori repede oamenii vor să ne smulgă câte o vorbă, o făgăduință. Să ne angajăm la ceva, să ne asociem într-o lucrare. Stați și gândiți. Cineva l-a sunat pe un frate, era o seară, vii la noi pe atunci. Și fratele zice, la ora asta e închis biroul, nu se mai fac contracte. Vorbim mâine. Vrei să mă prinzi pripit cu o vorbă și după aceea îmi spui că ți-am promis. Să chibzuim. Că oamenii vin, prezintă ceva așa în față și după aceea nu este așa. Și ultim aspect, culmea superficialității e să nu fii conștient, ba chiar să crezi că ești profund, ca cei din Laodicea. Să te crezi bogat și să fii sărac. Ca cei din Ioan 9, care l-au anchetat pe orb, ce au zis? Tu ne înveți pe noi? Bine ar fi fost să se lase învățați. Că orbul era la prima lecție, dar a avut învățător bun. Ei, sărmani, l-au anchetat de 2 ori, l-au chestionat, pe el, părinții, l-au dat afară și, cum a zis Domnul, și din ce ați văzut, vi s-a luat vederea.
Sau cei din Atena, Fapte 17. Vă dați seama, erau oameni care nu făceau nimic altceva decât să audieze discursuri. Și poate erau în stare să facă aprecieri că nu s-au respectat regulile oratoriei. Dar când Pavel a aprofundat un subiect, deși a început așa frumos cu creația, imediat au dispărut din auditoriu. Mai adaug 1 Timotei capitolul 6, un cuvânt cu greutate, scrie aici de la versetul 3. Dacă învață cineva pe oameni învățătură deosebită și nu se ține de cuvintele sănătoase ale Domnului nostru Iisus Hristos și de învățătura care duce la evlavie, atenție, este plin de mândrie și nu știe nimic. Nu este paradox. Plin de mândrie și nu știe nimic. Da, sunt oameni care se cred mari teologi. Dar în profunzime și privește adevărul scripturilor curat, sunt paralele. Au boala cercetărilor fără rost. Stai culmea superficialității. Să ne păzească Bunul Dumnezeu. Să nu fim farisei, să fim sinceri. Cum s-a întâmplat într-o adunare unde a fost un cuvânt profetic că Domnul va rosti o judecată asupra localității și credincioșii să se roage ca Dumnezeu să-i păzească. Și imediat au inițiat zile de post, o săptămână a durat până când a ieșit mare râul care trecea pe acolo. Și au ieșit toți undeva pe coastă și discutau doi pocăiți între ei și unul întreabă pe celălalt: auzi, ai crezut mesajul? Da. Ai postit? Da. Și când au zis da, a venit o vitură de copaci și eu luat casa. Și o strigat ăsta acum fără să-l mai întrebe nimeni: mă, n-am postit. Adică Dumnezeu l-a lăsat până să-și dovedească ipocrizia. Că poate dacă atunci recunoștea în ultimă instanță, se putea întâmpla cum s-a întâmplat o localitate în nordul țării, când a venit iarăși o viitură și iarăși oamenii erau ieșiți și unii au zis: acum aduce și casa pocăiților, că luase numai cât casa care era mai în amonte de casa de adunare a râului. Dar degeaba, pe când se apropie casa de adunare, brazii au făcut așa cruce, îngerii s-au băgat în apă, că este îngerul apelor, și s-au împărțit apă pe aici, apă pe aici, și a rămas casa în picioare. Dumnezeu putea face și acolo o minune, dar l-a lăsat pe om până când să-și dovedească superficialitatea lui. Nici să nu fii și să afirm că ești Doamne, păzește-ne. Iată și aici două exemple de oameni ușori. Belșațar, un rege ușor. De ce a fost ușor? L-a cântărit Dumnezeu. A batjocorit vasele sfinte. A petrecut cu femeile. Asta e atitudine de monarh. Și istoria e plină de astfel de monarhi, ca și Nero și Caligula, care au fost extrem de imorale. Nici măcar nu-l cunoștea pe Daniel, un om de așa valoare. Împărăteasa l-a informat și l-a chemat și îl întreabă: tu ești? Și ca să vă dați seama cât a fost de ușor, după ce o tâlcui Daniel tot ce avea să fie, zice: îți dau locul al treilea. Și Daniel spune: măi, cui? Nu-mi trebuie. Tu știi că mai ai 2-3 ore de domnie, ce trebuie mie portofoliul tău? Și un alt caz de superficialitate, vi-l citesc din Fapte 19, Efesenii. Deci v-am dat un caz de superficialitate la oameni care conduc și unul la masele de oameni. Scrie și că argintarul Dimitrie a stârnit pe cei din breasla sa și apoi pe toată cetatea și scrie în versetul 28, cuvintele acestea i-au umplut de mânie și au început să strige: mare este Diana efesenilor! Toată cetatea s-a tulburat. Și acum ascultați versetul 32. Unii strigau una, alții alta, căci adunarea era în învălmășeală și cei mai mulți nici nu știau pentru ce se adunaseră. Biții oameni! S-au adunat, dar nu știau de ce, au strigat, dar nu știau ce. Superficialitate. Încheiem reafirmând faptul că sfinții pot și ar trebui să fie cei mai profunzi oameni, pentru că relația lor cu Dumnezeu i-a îmbogățit, le-a dat greutate. Experiențele sfinte i-au solidificat în adevăr. Da? Zice 2 Timotei 2 cu 19: totuși temelia tare a lui Dumnezeu stă
nezguduit. Domnul cunoaște pe cei ce sunt ai Lui și oricine rostește numele Domnului se depărtează de fără de lege. Asta e profunzimea. Să stai pe poziție în adevăr de parte de păcat și să guști noi și noi experienții cu Dumnezeu. Să spui ca Apostolul Pavel, care scria în Romani 11 cu 33, o adâncul bogăției înțelepciunii și științei lui Dumnezeu, adică ce comori are Dumnezeu și noi scoatem apă din ele. Dar ne formăm în felul acesta numai sub lumina cuvântului Dumnezeu, care e viu și lucrător, pătrunde în adâncul ființii noastre, face ordine, ne dă greutate. În schimb, păcătoșii sunt oameni superficiali, sunt duși de minte de nebunia din piață, cum spune în Proverbe 9, versetul 13, nebunia este o femeie gălăjoasă, proastă, care nu știe nimic. Pentru ei, apele furate sunt dulci, imoralitatea dă senzație și nu știu că acolo sunt morții și că toți cei poftiți la masa nebuniei sunt în văile locuinței morților. Și tot înțeleptul nota, Proverbe 14 cu 9, cei nesocotiți, cei ce nu-și fac calcule, glumesc cu păcatul. Doamne, sfințește-ne! Dă-ne greutate prin învățătură, prin experiențe, ca să nu ne ducă nimeni de minte și să rămânem pe temelia Ta. Dumnezeu să fie slăvit și Domnul să vă binecuvinteze. Amin.